Și m-am găsit la un nou episod din Roblox Mini. Vedeți, aici suntem pe insula de Vedeață, nu mai știu cum să spun. Aici încerc să procesc niște ouă de job, regast și ceva să am ales mai întâi să fac pe Sugar Bush. Cum vedeți, am încercat să păstrez ritmul de diamante și Rachels, dar e foarte sunt rapide și în castelul aici, nu mai am doar un loc, dar o să vă las că sunt aici. Fac așa în caz de uitați de like, subscribe, sper că vă place. Am început să primesc mulți rar, abar nu am de ce, dar e foarte bine. Vedeți, mai am un pic și ajung la nivelul 18, aș vrea să ajung 20, ca următorul loc să fie ocupat de un box. Următoarea muzică. Și aici trebuie să apelez. Dacă putem. Și îmi ziceți cât rar vedeți în fiecare insulă, indiferent că n-am rari pe toate insulele, dar îmi ziceți câți monștri rari am în total și dacă ziceți corect, vă dau un like. Uite, nu pleca, nu!
până noi să ne regăsim. Ăsta-i George, nu George! Abanam dacă s-a reluat muzica, dar sper că nu. Dacă s-a reluat, deci hai următoarea. Uite, ăsta e Ghiță, îl vedeți pe Ghiță. Ghiță, nu pleca! Ghiță, nu mai uităm după Ghiță. Nu știu dacă ați văzut că este balon de aici, acum am observat. Și uitați la alea, vă promit. Poate mai ieși și Ghiță pe aici. Uitați-l, chiar în colț, care fugi Ghiță. N-am auzit pe mai următoarea. O las, chiar îmi place, deci o să o las. Vreau să opresc videoclipul pe bune când a apărut reclama aia. Hai să strângem totul. Îmi dau seama dacă suntem în fundul oceanului sau pe undeva sus ca în aer ca celelalte insule. Vorbesc mai mult aici pentru că chiar îmi place muzica asta. Și tot ce face upgrade-ul ăsta la castel e pentru... De fapt, am două locuri pentru că l-am vândut pe broasca aia ca să iau boxii. Că chiar trebuie să punem nu știu dacă sunt sub apă sau cum văd. Suntem cam, nu știu, deasupra sau de desubt apei, că acolo e în toate care am fost, eram deasupra aerului, mai ales în Air Island. Dar aici nu știu dacă, nu sunt așa de sigur, dar cred că unul, adică mâine când o să fac, o să fac un videoclip cu toate muzicile astea când sunt mașina asta. Uite, asta poți să o faci mai încet, mai rapid. O să mai fac cea cu rapid și fac cea cu încet. Rapid foarte bine. Haide. Suntem la următoarea. Astăzi vreau să o upgradez, dar din păcate nu prea pot.
Știu cum am vorbit aici. Suntem cam în aer. Uite că sunt nori. Gata, am fi prin iad. Uite-l, ăsta cine-i? Stai când dau seama. Ăsta a plecat. Dați-mi voi nume, că eu habar n-am ce să numesc. Mi-a intrat iad prin fundul ochiului. Dacă vreți, știți ăsta, e Sibop cu mănuși, ca să nu se mai frigă când scoate sarmalele din cuptor. Haide la Fire Heaven. Uite, ăsta-i Gigel. Mumușul pe ăla. Uite, nu mai pot mări la maxim, că ar fi tare să mai vedem și noi pe aici. Am văzut tare. A fost interesant steluța aia. Nu am mai văzut-o. Pe toți. Auzi voia. Este colosul ăsta cu ochiul. Și cu... Uite urâtul ăsta. Care are doar un ochi, celălalt. Sau poate fi și castelul, că castelul are o vibrație așa. Păi, acum am luat așa mult. Nu, că nu mai e vibrația. Nu știu, auzeam ceva. Păi asta a fost tot videoclipul de azi. Sper să ne mai vedem și data viitoare. Haide la vedere. Ok, următoarea insulă trebuie să o cumpăr. Ok. Clientul pe ea, considerat cu mai fac un videoclip și mâine, deci la revedere.